Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-o cameră rece de spital, înconjurată de mașini și lumini slabe, Halil Ibrahim a ținut ferm mâna lui Slatirkoglu. Privirea lui, deși atenuată de durere, strălucea cu o hotărâre care a sfidat soarta. Inelul de pe degetul ei nu era doar un simbol, era o promisiune, o declarație tăcută că dragostea lor nu se va rupe, orice ar fi. Înainte de marea procedură, Halil Ibrahim s-a uitat la Slatirkoglu și i-a spus ce-și dorește cel mai mult, să nu-i fie luat inelul, nici măcar dacă viața s-a hotărât să-l ia. Acel mesaj a devenit un nod în gâtul tuturor celor care l-au auzit. Inelul pe care Halil Ibrahim a refuzat să-l scoată nu avea diamante sau volane, dar cântărea mai mult decât aurul. El a fost martorul momentelor lor cele mai intime, al jurămintelor lor tăcute, al nopților lor nedormite și al lacrimilor împărtășite. Pentru Halil Ibrahim, acel inel a fost Slatirkoglu. Era o dovadă palpabilă că, chiar și pe marginea prăpastiei, dragostea era ancora ei. Nimeni din cameră nu putea să nu fie mișcat de ultimele lui dorințe. Slatirkoglu, stând ferm lângă targă, nu a vărsat nicio lacrimă în fața lui Halil Ibrahim. Știam că trebuie să fiu puternic pentru amândoi. Înăuntrul ei, frica o mistuia, dar chipul ei nu arăta decât speranță și calm. În timp ce medicii pregăteau totul, ea a mângâiat mâna soțului ei, șoptind cuvinte pe care numai el le putea auzi. Fiecare secundă cu el devenea eternă și sacră. Când Halil Ibrahim a fost dus în sala de operație, mâna lui s-a lipit de cea a lui Slatirkoglu până în ultimul moment. Inelul strălucea slab în lumina coridoarelor, de parcă și el s-ar fi chinuit să rămână cu proprietarul său. Slatirkoglu stătea acolo, privind ușile care se închideau încet, ducându-și inima de cealaltă parte. Și totuși, ea nu s-a mișcat. Stătea tăcut, cu mâinile strânse, repetând în minte că totul va fi bine. Orele care au urmat au fost cele mai lungi din viața lui. Pe măsură ce ceasul ticăie, ea rămase nemișcată, de parcă orice mișcare ar putea strica echilibrul delicat care îl ținea în viață pe Halil Ibrahim. Am primit vești fragmentate, puține cuvinte de la medici, priviri care nu îndrăzneau să promit nimic. Dar ea a tot așteptat, agățându-se de imaginea acelui inel, de forța unei povești care merita să continue. Știam că nu va renunța. Acel inel simplu, dar puternic, a devenit centrul emoțional al întregului proces. Familia, prietenii, urmăritorii. Toată lumea vorbea despre cererea lui Halil Ibrahim. A fost mai mult decât o bijuterie. Era un mod de a spune că dragostea lui cu Slatirkoglu era eternă, chiar dincolo de viață. Acea ultimă dorință a fost gravată în sufletele celor care l-au iubit, devenind un simbol al curajului, devotamentului și credinței. Era felul lui de a lupta cu dragoste în mijlocul adversității. Între timp, Slatirkoglu nu a încetat nici măcar o secundă să se roage. S-a plimbat prin holuri, a vorbit cu inelul în mână de parcă ar fi fost însuși Halil Ibrahim și și-a amintit de fiecare clipă petrecută împreună. Uneori zâmbea la gândul la glumele lui, alteori vocea ei se frângea. Dar nu și-a pierdut credința. Ea îi promisese că va fi cu el, în boală și în sănătate, și iată-o, împlinindu-l cu fiecare bătaie a inimii ei. Căsătoria lor venise în mijlocul tulburărilor emoționale, când boala amenința deja să le schimbe viața pentru totdeauna. Dar departe de a slăbi, dragostea lor a devenit mai puternică. În fiecare privire, în fiecare gest, era o complicitate indestructibilă. Cei care i-au cunoscut știau că a lor nu era din lumea aceasta. A fost ceva mai profund, mai adevărat. Iar inelul pe care Halil Ibrahim nu a vrut să-l scoată a fost cea mai bună mărturie în acest sens. După operație, medicii au raportat că starea lui era critică. Cuvintele au fost dure, dar nu au surprins pe nimeni.
Bătălia nu se terminase încă. Slatircoglu era încă la picioarele patului, vorbea cu el, atingându-i mâna, asigurându-l că lumea nu mai era la fel fără zâmbetul ei. Prezența lui a fost constantă, necondiționată. Ea știa că, dacă Halil Ibrahim o putea auzi, ar lupta și mai tare. Echipa medicală a recunoscut legătura dintre cei doi. Ei au spus că energia pe care Slatircoglu a transmis-o este un medicament în sine. Halil Ibrahim a răspuns la stimul, apăsându-i uneori mâna, de parcă ar fi vrut să-i spună că este încă acolo. Pentru ea, fiecare mișcare a fost un miracol, un dar. Și m-am întors să mulțumesc, să iubesc, să cred. Inelul era încă acolo, nemișcat, împlinindu-și promisiunea tăcută. Afară, lumea încă privea. Rețelele sociale au fost pline de mesaje, campaniile de rugăciune s-au înmulțit, iar mass media și-a amintit povestea lor de dragoste. Oamenii și-au găsit speranța în ei, o reflectare a rezistenței umane în fața tragediei. Și toată lumea, în adâncul sufletului, știa că acel inel nu era doar al lui Halil Ibrahim. A fost unul dintre cei care cred că dragostea adevărată poate cuceri totul. Slatircoglu știa că, orice s-ar întâmpla, acest proces îi unise dincolo de timp. Fiecare moment împărtășit era acum neprețuit. Dacă Halil Ibrahim ar supraviețui, acel inel ar fi simbolul unei a doua șanse. Dacă nu, ar fi promisiunea că într-o zi se vor întâlni din nou. Dar, în ambele cazuri, dragostea ar continua să bată. Pentru că iubirea, când este adevărată, nu moare niciodată. Pascali